La un nou Salut! episod dintr-o nouă serie. Am 12 FPS-uri, bă. Și am 16. Eu am 9. Eu 30 acum, da. Așa. 15. Nouă serie de Minecraft. Oa, ce pentru că naiba merge Luca așa răcuit? a pierdut mapa. Da. Nu e vina mea. Da, cu e. 18. Mamă. Nu e vina Dacă mea. vă merge la gui, stați puțin degeaba, că o să vă cresc FPS-urile înapoi. Da, da, da. Da, mă, că îmi dau render distance-ul mai mic. Păi și eu l-am pe minim, dar... Eu l-am pe maxim, cred. Da, bă, să-mi fac aici la settings. Ce naiba. N-are de la putea să vă văd înainte. Acest videoclip este sponsorizat de Fanta. Ai vrea tu? Și de Sprite. Fanta cu gust de struguri care zici că este vin. Da, Cel mai bun. Yay! vin artificial. Ah, Stai puțin, să șterg puțin ecranul. te. Așa, ok. Stai să mă șterg și cu mine. Unde naiba dau, frate, să nu se miște mai bine? La video, unde? Da, unde crezi, mă? Crezi că ai o setare să se miște mai bine? Fovul e bine, render distance 4 chunk-uri, bă. Au, framează rău. Eu am 4 chunk-uri. 6 FPS-uri, stați așa că îmi crește înapoi. Un FPS? Serios? Cu 4 chunk-uri? 9 de frame-uri. Pe 9 să-ți crească înapoi. Așa. Hai să mai... Hai să mai și noi lemn de care de jungle luăm. Păi da. Uite, bă, frate, acum am 25 de FPS-uri. Nu 30 ceva. Am căzut în peșteră. Peșteră. Bă, sunt blocat. Pește rău. Așa, nu mai sunt blocat. Hai mă la Junglewood, că se apropie seara și vine... Unde ai dat, frate, să vezi? Dă, mă de aici, asta e copacul meu. Ia mă. N-am mă, săracule. Serios, mă! Ai dat să dai eu. La video, Așa. dai show advanced video settings. Jos de tot. Ultimul. Ah. Așa, așa. Deci ca să înțelegi, am spart un bloc, l-aveam în mână și când să sparg pe ultimul l-am pus din greșeală înapoi. E ca înainte, frate. Inventarul e ca înainte. 4. E bine. Cum ai dat să ți se miște mai bine? Păi dă-i mă la Acum am 40 minim. de FPS-uri aveam. Chunk-uri minim. Acum am 30 și ceva, 30. Adică 4 sau? 4, da. Așa. Și de rezium. Așteaptă puțin. și dai resume. Sunt mulțumit, n-am treabă. Acum 25. Și eu am 39. Până am 40 merge. Stai, luam destul de... Și o filmez și HD. Nu Am știu să mi se miște așa. mai găsit pe coadă. 18. Bă, facem ferma de cocoa din ceva. 9, 8. Păi da. Ce naiba mi se miște, frate? Ce se miște rău, mă. Au. Ce se miște foarte rău. Lasă-mă. Până ți se încarcă ceancurile și astea. 6. Mamă. Am găsit căul. Asta e peștera mea. Bă, ce naiba? Păi băi, n-avem pești diferite. Nu mai e mă înainte. Pe înainte. Ce nu mai 12. bani? Mi s-a părut mie. La crafting e la fel. Să-i pleacă. Ce? Să-i pleacă. Hai, hai. Hai. Eu nici nu pot de ce la cam. Păi tu. Stai mă un Ha. pic pe loc și uite-te, nu pune niciun dege pe ecran. Ia uite mă, eu am 40 de FPS-uri. Hai că acum mai lucrez 23. Așa, mă, vezi. Vezi că se poate și cu tine. Dar când mă mișc cam 19, 6. Hai, uite, am 20 și ceva, dacă stau și așa, eu mai tai și copaci și na, mi mai și cresc atunci. Ok, am găsit un copac de... Da, și unul de... Stai mă, că Matei, de la video, că tu, că nu ți-ai, de ce ai dat la video settings? Că ăsta are fancy graphics and stuff, beautiful skins. Da, un pic. Știi că și eu le-am. Nu vreau. Hai un pic. Settings. Ok. Video... Hai că am 6. Da, cred că le-am. Video. Nu. Și ce trebuie să fac? De acolo, vezi fancy graphics? Bă, l-am off.
Ai toate alea off? Ca să faceți, ca să fie invertarul ca și pe calculator, ca pe PC, dați la settings Așa. Am găsit fier. și dați la pocket. Acolo unde scrie bine, la La- video de fapt. Și vezi că scrie acolo UI profile și dai acolo classic. Da, ce este? Am fier, frate. Să mor tu. Deja pot să-mi fac... Cu noapte. Am făcut Pe noapte. unde ești? E peștera mea. Păi nu, dar Într-o peșteră. Matei, hai după frate. Hai să ne baricăm Stai pe că acolo până și mi să se ne mișcă facem mie. torțe și astea, ok? Bă, ne facem casă în peșteră. Alo, uite, deja am făcut pe aici. Mamă, cât fier am, nu vă dau niciunul. Bă, da. Am 6 fier. Wow. Eu nu mai filmez, frate. Uite, ai aici fire, mai găsit aici. Nu, ok, filmare. Marș și fierul meu. Ce ți-au făcut, mă? It's all mine. It's all mine. Eu nu mai filmez. Uite, de la filmare, acum am 49 de FPS-uri, 50. De la filmare înseamnă. Da. Luca, hai să facem așa. Hai că mai am eu niște... Nu am de lucru. Stai mă că pun eu acolo o ușă și putem putem ceva să fac. Că n-am ce să fac. Uite și alergi și fai așa ca mine. Stai, Matei, stai că-ți dau un pickaxe de lemn, mă. Da. Să minezi și tu. Ia. Stai, Răzvane, lasă aici un loc Am liber filmat. să pun o ușă, da, mă. Păi pentru ce să facem acolo ușa? Să putem să mergem. Cu ghizerul, Ah, ok, acolo poate să fie de la mină, ceva de genul. Să mergem într-o altă mină. Te baricadat, mă. Două minute. Acum să... Am găsit fer, i-am Matei, dat ferul nu ăsta. te mergi acolo. Nu mai, Matei. Stai mă că am găsit căul. Dă-mi pickaxe-ul. Hai de capul vostru, vă certați pentru un pickaxe de Hai lemn. că-ți dau cobblestone. Ia. Păi dar îmi trebuie pickaxe, mă, nu... Ei, ai lemn, Bă, îmi ai trebuie cobblestone. lemn. Îmi trebuie lemn, nu pentru pickaxe mie. Atunci, Hai că am eu o grămadă de hai lemn. care Luca, du-te la el. Hai, ia aici. Hai să fac crafting table. Ăsta Avem. să facă bețe. Ia. Hai că-ți dau lemnul meu. Hai să crești mare. Vreau și o beță, dă-mi și mie beță. Eu n-am. Hai mă, La Răzvan. bă, Răzvane, Ce e la mine? Ba mă, ce care o grămadă de dă lemn. și mie beță. Nu. Două. Hai mă că e mult lemn. Ce naiba. Acest videoclip este din nou sponsorizat de Fanta. Vreți să râgâi? Nu. Hai că râgâi ușor. Da, răghi ușor. Și de repede, ușor și repede. Ce bun e, mă. Uite și facem așa, vreți? Iron. Am două bucăți de aer. Bă, facem uite așa, uitați. Veniți, vreți să se ducă unul, Matei. Da, După lemn. unde e după? După lemn. Oh, dă-mi, dacă îmi dai topor. Păi nu am, foți. Las. Ai două bețe? Deci ți-am dat două bețe. Păi, mi-am făcut pickaxe. Păi, mi-am făcut pickaxe. Hai, Dacă spar te cu doare să pumnul. spargi? Da. Uite, mă, că ți-a... Mă, Matei. Spargi cu piatră, poate să ia mai repede. Bravo. Asta... Logica mea. Sau logica. Care are torțe? Că nu văd nimic pe afară. Am eu 12 torțe. Cu prinse să roate, cică. Ia aici. Bă, dar nu știți mă unde. Unde Matei, ce? de fapt. Unde ce? Ce faceți, mă, voi aici? Eu nu, Matei. Îmi minați fierul. Nu am dat. Aici. Da, Matei, tu n-ai ușe la casă. Nu am ușă la casă. El are ușă la casă, nu are ușă la casă. Ușe, mă. Sunt uși, mă, uși. Uși. Nu-mi venea... Găină uși. Nu-mi venea pluralul de la ușă. Cred că ești prost. Ușe. Ușe. Așa ai zis la plural? Da, Nu? Neriu. am făcut. Asta e că și aici trebuie să Tu pun. vorbești, Matei.
Nu mă, Matei, ori alfabet. Ai venit cu lemn? A, tu ești, mă. Un alt prost. Bă, îmi fac sabie de fier și te bat. Și eu pot să fac sabie de fier. Cât fier ai? 2. De cât? Eu până acum am 3. Păi pot să-mi fac full fier dacă vreau. Mai 3 bucăți și pot să-ți mai full fier. Aproape full fier, mă. Aproape fulger, dar nici botonul nu pot să Da. Am 5. Îți Și, zice 3. și mai am la făcut o grămadă. 3. Mai am 6 la făcut. Și am 7. Și mie că n-am fier. Păi spune că e 2 bucăți. E bine, la doar. Oh, doar. Da, mine nu prinde fier. Eu îi recunoaște. 10. O 11. predă! Un zombie, mă. Că Răzvan... Hai, marș! Răzvan tădea. Răzvan? Da. Care Răzvan? Că eu știu mai mulți Răzvan. Nicu, eu nu sunt Răzvan. Gata. Am 13. Pleacă, bă, ești retardat, nu de ochi. Am și de ăla, iete. Am o bucată. Că n-am găsit. Ha! Traiere. Ha! Fraiere! Fraierilor! Ha! Uitați ce am eu! Uitați ce am eu! Uitați ce am eu! Sunt stăpânul Dă-mă vostru. tot ăsta care l-ai luat. Stai, eu n-am bețe, trebuie să spar cu mâna. Hai mă, urcă. Trebuie să... Da, O, stai, bă, luat. bă. Da, că ar veni și mă speriat și nu ai, bă. Da, mă, cu un fan frumos și vine un retardă pe la spate. Bă, dar îmi place că e zic de jungle, el îmi e de ochi. Păi, ăla era, trebuia să fie pentru mine, da? Asta e a mea parte. Bă, tu ai probleme. Te-am întrebat dacă ai probleme. Tu nu poți să ții singur și de ăsta? Nu. De ce? Vine să vă fac acasă. Și că... Stai și te uiți la mine. Ziceți mersi, că vă dau... Eu sunt bun cu voi, frate, dar voi... Te Bă, dau nu bun. capă și un pic de piatră. O, bă, ți-am dat... Deci da, ți-am făcut, vezi, ți-am citit gândurile. Bă, pune torțele la Le loc. pun imediat, stai că trebuie să pun piatră aici. Ăsta, lemn, parcă. Ia-l, că eu am de fier. Mamă, jerpelin. Sărăcilor, eu am sabie de fier, târnăcop de fier și cesple de fier. Sărăcilor. Bă, Răzvane, fă-mi un topor de piatră, hai. Da. Acum? Nu mâine, hai acum. Da, bine. Sau dăm 2 bețe. După cap ce dau și eu. Nu dă și fără bețe. Te-a fost, frate, și tu bețe. Păi de unde că ți-am dat-o lemnul meu? Nu poți să te duci să iei o bucată? Nu. Hai. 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 Să bot. Nu mai... Bă, mă omoară, dă-te, mă. Nu e problema mea, eu nu sunt tatăl vostru. Ai, bă, ești bou? O, am uite-mi locul. Și acum a dat la... Hai mă, că nu Să sunt... nu te pe, mă, prostule. Ești așa bou. Și că a dat la... De ele de 2 metri de... Hai, dă-mi, hai, tu veni. N-am, mă, frate, uite. Hai mă, nu vă mai omorâți, că mi-e milă de E la voi. început. Da, de ce îmi spuneți mie că nu sunt tatăl vostru? Eu nu sunt tatăl vostru, da? Mamă, cât căul am. O, bă, să ți le dau. Amândoi terminați să vin cu sabia de fier la voi. Hai, să terminăm cu bătică acum. O. Hai că pot și eu să-ți fac de la mă. Pot să fac- Tu, dacă... Pot să vă fac 99, dacă îmi dați și bețe. Dar ce îmi dai, mă, mie iarba? Ce ta? Păi, dar nu e a mea. Drogaților. Hai, mă, Luca, fă-mi de la odată. Păi da, să-mi facă și mie cineva un chest. Să-mi pun... Bine, mă, hai. Hai cu cine, frate, pe serios. Hai, să fac. Dar nici cu tine n-avem. Hai. Cine zici că slugă, mă jur. Sunt 2 zombi la ușă. Am omorât eu. O, murea, ce naiba. Te ajut? Luca. Hai că vin.
Ce vrei? Mi-ai făcut chest? Dreapta spate. Așa, mă. Hai că vă pun aici cabel 4. Vă pun 39 căl, 2 diorite. Hai că v-am pus acolo o grămadă. Aveți căl, aveți... Cabel n-aveți, dar aveți căl. Deci... Ce faci, mă, treabă? Bine, Eu mineresc. Și aici este un dead end. Matei, tu ce faci? bine, tu? Voi mai filmați? Da, Atunci de ce nu scoateți niciun sunet? suntem concentrați. Matei, de ce te-ai beșit? Aha, uite și l-am bășit. Te-ai bășit în gură. Hai că am eu o grămadă de lemn. Și acum îmi spui. Am 24 Dă-i încă. Neprelucrate? prelucrate. Păi, ține lopată. Da, ho, că eu de stup aici, că nu mai avem de ce să ținem stupa, că acolo e de dead. De dead. De vezi. De nen. Păi asta, bă, că asta e practic asta. Și ne mai lungim, noi, cum ne mai lungim în dreapta și în stânga, știi? Când e. Păi și aici? Eu cream că a spart cineva cufărul, că l-omoram. Că am nevoie de cufăr. L-am spart. Am făcut eu jumătate de stack de bețe. Să avem. Dă-te, mă. Sunt chestul de sus. Stai că iau și eu niște... Dar Matei, unde ești, mă? L-a explorat. Stai că iau niște bețe să-mi fac torțe. Nu să mor după te duci pe acolo. Matei, Ha? dacă te duci explorat. Nu. Măcar dacă te duci pe acolo, ia și tu niște lemn. Nu. Nu-ți brac. Nu-ți pădurat. Să am licență. Bă, nu mai sparge deasupra mea, că îmi pică blocurile în cap. Păi da, să te duci pe acolo. Pice. Dar îmi pică blocurile în cap. Pice. Nu că de să mai ieși și lemn rău. Eu nu sunt pădurar, eu sunt miner. Păi dă-i jos cu durai. Am fost... Hai că avem lemn. Avem bețe, avem... Am și cabel. Avem și cabel. Fă-ți tu un topor. Că eu sunt minerul. Cine e pădurarul și cine e vânătorul? Nu mai zvână tu. Că știu că el o să mă rătăci și nu. Deci... Bă, dar hai de mă TP. Matei, tu ești pădurarul, înseamnă. Păi dacă eu sunt minerul și Răzvan va fi ăla. Deci Matei trebuie și ia lemn. Nu vreau. Aoleu. Lasă-mă, mă duc, mă. Bă, o să lucrăm ca o comunitate, Matei, nu o să jucăm pe Care cont vrea propriu. cam jumătate de stat de prelucrat. Ah, mă te duci, nu? Cred că m-am dus de vreo 5 minute. Aoleu, și nu puteai să spui așa? Nu. Lasă-mă, că mă duc pe acolo. Hai, Nu, tu ești vânător, îmi pare rău. tu du-te, ia oi. Eu ai aici. Uite acolo. Oaie! Nu porc. Le vă mânci. Bă! Păi dar în joc nu sunt boi. Oaie! Și ce mă, lasă-mă. Bine. El e vânător, vânează ce vrea el. Dacă vrea, poate să te vâneze și pe tine, porcule. Nu vă nici copaci. Zero. Dacă pace nu este animale. Este viețuitoare. Pe aici. Casă. Dulce casă. Hai mă, fă tu mai frumoasă să te văd. Până ești pe atât, mă faci. Un pătrat.
două blocuri, foarte popor de geamă. Scuze, Matei. Uite arcul, căcatul ăsta. Bă, cum se numește? Ia uite mă numai. Ăla, cum se numește ăla? Am luat două săgeți. Culmea puterii să tragi o săgeată cu arcul de triumf. De câte minute fi mai? Nu știu. 20. Eu sunt în mina alăturată. Cât filmăm? Doar la 30 de minute. Am un sac și ceva de acolo. Îți dai seama că o să mergem și o camera, Logic. Oh. Mai mult fier pentru mine. Și pentru mine, și pentru mine. Bă, un zombie în spate. tot lemnul ăsta, în casa, deci era frumos. Ce mă, mie? Ce mă, ți-am dat lemnul? Aoleu. Am găsit lavă. E, 4 da, bucăți neprelucrate mi-ai dat. sigur. Da, atât mi-ai dat. Ți-am dat 12 de la de oak și 4 de jungle. Am găsit lavă. Bă, dacă găsesc diamante. E, găsesc. N-ai cu ce să le minezi. Bă, da, că am pickaxe de fier. Din primul episod aproape full fier, că am 11 diamant, 11 fier la mine. Ce mă? Deci din... Dă-te. Dă-te, bă. Sunt în crafting table. o grămadă de căul. Bă, mai are rost să iau căul. Îți dau una cu pumnul și îmi dai cu toporul. Băjeții mai are rost să iau căul, că am un stack și 14 la mine. Are, mă, rost. Și în cufăr mai sunt mulți. Luca 2019 și în cufăr mai sunt mult. Și-am pus lemnul ăsta. Era să pic în lavă. Lasă-l, mă, că e copac. Am găsit haur. Bă, Matei. Și era să pic în lavă, frate. Am găsit haur. E tot haurul al meu, mâncați-aș gurată de țigan ce îs eu. Mamă, 8, 9. Cât haur am. Îmi fac un golden apple direct. Nu pe bune, vreau să-mi fac un golden apple. Că am o grămadă de haur. Și să ne halit. Că mânc haur. Nehalitu. Și tu ești prost. Că mă ți-l jubrezi. Eu sunt aproape fix sub voi. Dar voi niciodată n-ați știut. Bă, da. Hai, poate folosi foarte rău. Ce mă? Asta e luat de la Danil cu ce ai auzit. Bă, nu. El a luat de la mine. Un alt zombie, mă, iarăși. Și că... Mor, mă. Ce ai, mă? Eu sparg într-o parte, deci eu dau să sparg într-o parte, mi se sparge în alta, știi? Doamne, ce n-ai? Direct, full fier. Apă. Deci nu fac direct full fier, am 19 fier. Cu jungle. Ce? Cu jungle pereții, nu cu oak. Pe a făcut cu că tu i-ai dat oak. Acum lasă-i cu oak, bă! E schimb. Nu-i schimb, lasă-i așa. Ba da. Hai de viața mea și cu oak ce facem, mă, copile? Bețe. Podeaua. Ce copil. E ca și tine de nehotărât. Răzvane. Am zis, Gata, mă, gata. Bă, aici zici că a făcut un player așa ceva. Da, uite, nu știu să le fac. Uite, mă, Răzvane, zici că a făcut un player așa ceva. LOL. Așa s-a generat, să mor eu. Mate. Uite cum s-a generat aici. Mate.
pleci că a făcut-o. Piesa tot ok. Doamne, doamne. Bă! Lasă-mă așa că ce te deranjează. Cu ochii. Mă deranjează cu ochii. Ai dat-o cu moda. Mă! Lasă-mă. N-am zis că puteam o facem cu oc. Nu, n-ai zis. Ba da, a spus. Ești tu surd. atent. A spus că face coc. Ești cap. A spus, mă, ce ai? Copil strudel. Vorbești de Matei. Și acum vorbești și tu. Știu că vorbești eu. Ce acum vorbi și eu. Du-te și la noapte. Bă, eu... Și ce mă să zici tu caza toată? Măcar o fac mai frumoasă decât ai făcut tu. Vai, ce să zic. N-am blocuri, stai să Acum sar. trebuie să schimb toată podea, mersi. Ia. Și uite-te, mă. Bă, lasă-mă așa! Am zis că o facem cu ocăi. Mama, și dacă e așa, mă urmă? Da, mă, că arată Condoleanțe. Bă, culmea nesimțire, să scrii la mulți ani unui om, să scrii la mulți ani pe coliva unui om. La asta am râs cu lacrimi. Cu lacrimi de crocodil. Da, mă, și tu ai râs. Cu lacrimi de prostie. Hai de capul meu, cât de adânc e lacul ăsta de la voi. No. Așa, am și 6 redstone. Aleluia. Mă las dacă aici. What? O, tu erai. A venit Răzvan la mine și... Și am văzut aici. La mine. Era aici. Ți-ai dat TP sau ce? Da, n-are de. Hai că ai încă două Cred chestii. că... Și căutăm diamante. Ha. Tu ai de iron, dacă vrei, îți dau eu pe ăsta de piatră al meu ca să-l folosești. De ce? Păi și dacă e după aia să... Nu ți-l prăpădești pe ăla, că dacă găsim diamante să ai scugele să le spargi. Păi am. Mai are durabilitate. Nu mai are multă, dar mai are. Stai mă, că eu acopăr apa asta. Da, o acopăr. Am găsit și mai la redstone. Gata, acum am acoperit toată apa. Vine în oameni, de ce nu? Și oricum, pot să mai fac un pickaxe. De fier. Doar trebuie să topesc niște fier și fac pickaxe de fier. Logica lui Luca. Topesc fier ca să fac fier. Da. Pe Mamă, dar eu sunt bogat în aur. aici ar trebui să închidem când ne ducem în dead. Am găsit lapis. Bă, Ok. aici fac un pic. Stai că am găsit lapis. Și aici... Lapis. Gold. Chiar mult gold. Eu am 16 gold. Pot să-mi fac... Mai nu ai aici. Dar ia tot. Fiecare resursă e importantă. Păi n-am de ce să iau. Ah, da. Am auzit un zombie? Da, era unul în spatele meu. Era? Am văzut în urmă, pe noapte, acolo. Hai să mergem pe aici cu de-astea. Ai lemn la tine? Nu? Unde te blocurile astea? Înseamnă că vreau să ne dăm pe la mate. Că mie o să mi se spargă picul de fier în curând. Și neavând lemn nu putem să facem un crafting table. Păi hai la mine aici. Să facem să... Putem să lasă. Unde te-ai dus, mă? Mai ai locul la tine? Da. Dar unde te-ai dus? Partea asta? Da.
Dar nu e nimic în față, mă. Eu iau ăsta. Nu mai am ce să fac. Hai că m-am eu 7 blocuri. Dă-te. Dă-te din fața mea. Nu unde jumătate de oră. O să... Hai la suprafață, de fapt. Să ne dăm TP la... Slash TP TL Du-te, mă. Motor. Bă, dar tu vezi că ai sărit aici în locul. Unde, mă? What? Deci, slash... Știu, mă, că n-am făcut. Acum fac. Cum scriu? Închide apa. Închide apa. Stai, Hidrobine. cum scriu, mă? Închide odată rubine. Stai, Crește pe regele Matei. stai. Modul. Și nu ai bă. A intrat un zombie. S-a buguit un zombie. Slash TP Uite aici. regele Matei. Nu vezi cum sare prin ăsta? Nu pot. Am un coment. E Răzvan poate că e mapa lui. Dar nu m-a teleportat. Hmm? Mi-ai dat-o pe aia. Da. Mamă, ăștia folosesc cheat-uri. Nesimțite. Tu folosești prostia tot un citit. Și atunci îmi dau disable. Stai, că trebuie să-mi scriu mai întâi numele. Și după aia. Bă. Te-am teleportat eu. Luca. Dă-te. Stai că mi-am dat și eu. Unde ești tu? Te-am teleportat eu, Luca. Stai că m-am teleportat și eu. Păi te teleportasem eu. Da, m-am teleportat. Închide-mă robinetul. A, Dar da, de ce pui, mă? ce mă? Ia uite, mă. Îmi închizi robinetul. Ce am eu la închis? Uite, mai e și aici, sus. Știu, mă, dă-te. Fierul este al meu. Nu. Este al meu, dar vreau să-mi fac... Gata, aici am colțos am eu camera. O să ne punem Unde ți-am capacele făcut, acolo. unde am făcut eu acum frumos. Bă, nu luați fierul. Și uite, mă, unde pune ăsta lemnul. Pe acolo, lasă-l, mă, acolo să pun scară, bă. Am Mă, luat... pui scară, ha? Mamă, cât redstone am luat. Cât? Un stack 28. Oh, e bine. Da, nu știu ce facem cu ăla. Știu eu să fac mecanisme. Ah, ok, facem fermă automată. Știu, mă uit pe internet și... Bă, frate, ce deci spart eu blocul ăla? aveam o fermă cu cineva de la fel. Au. O fermă, o lume. Mamă, frate. Mi-am făcut casă, știi, într-o fântână, am spart pe acolo. Matei, dă-te, scuze-mă. Bă, dacă am reușit să găsim un sat Da. și are fântână, normal că are. O să ne băgăm în acolo, punem sign-uri, ca să nu curgă apa, și după aia ne facem casa acolo, că o să iasă mișto. Vreți? Dacă găsim și mergem unul în căutare. Răzvan, tu te duci, că tu ești exploratorul. Hai, vii și tu cu mine. Vânător, nu. Eu? Da, și Matei stă aici și mai face ceva acasă și noi căutăm dacă e. Bine, dar stai să îmi fac... Hai Stai, să știu ca să închei și noi vorbim. stai că trebuie să-mi fac... Mă unul sau? Probabil, da. Stai Am că, să găsim satul, o chemă ăla dacă e. stai că trebuie să-mi fac niște obiecte înainte să termin. Niște obiecte speciale. Băi, trebuie să ne luăm toate astea, să ne mutăm. Trebuie să stea unul acolo, să vină altul aici. Da. Unul trebuie să stea acolo ca să-mi dau eu pe la el, că eu o să vin pe aici, să iau toate astea. Luca stai acolo și după aia a venit un zombie. Și după aia a venit un zombie. M-a sunat tot. După aia a venit un zombie. Matei. Bă, lol! Bă, lol! Bă! Ce n-ai, bă, frate? LOL! Ai ieșit, Matei. Am dat din greșeală în loc de spawn, am dat mai mult. LOL! Ce n-ai, bă, Ah, frate? lol, păi e gaură pe aici, mă.
Gaură, uite așa. Vreau să sparg acolo să facem camera cu Mamă, dormitoarele. lag am. Matei, ți-ai dat join, dar... Am lag că plouă. Dă-i toggle down fall. Dă-i tu că nu pot acum, am umplut acolo. Hai te rog eu. Ce n-ai bă, frate? Gata, hai că e bine, să-i dau. De-aia Ți-am merge pus de la. itemele în chest, Mate. Nu pe toate. Da, ți-am pus mare parte din ele. Mamă, dar cum au venit ăia? Parmate direct. 3 țigani. Mate că e negru. E, nu are dreptate. În realitate, ele pro nu e negru. Hai să ne negru. Oh, nu trebuie să răbim. Ce mai întâmplă? Pa. Pa. Iar eu te rog eu să-mi bagi o sabie. Pa? Ne. Ți-a stupat? Eu sunt șeful. Ce să facă bine mai coci? Stai puțin că mai am nevoie. Dat un bloc. Stai puțin că mai am nevoie de ceva. Încă puțin timp, frate. Și după mai închem să vă fac eu în ciudă. O să vrea să-și facă full. Păi deja sunt full. E, oricum nu mai am nevoie. Poți să iei tu, săracule. Nu, fier, e. Îmi fac un cu un târnăcop și gata. Încă 2. Pot să mai fac încă 3 târnăcoape. Una. Am 4 târnăcoape. Mă doare la basc. Târnăcoape. Nu sunt alfabet, dar zi la pe bine. Așa, un alfabet. Fost alfabet. Le zic că ai Alfabet. e alfabetul e prost. Păi de ce prost e și alfabet? Aici ești, mă. Am găsit mină. De ce a făcut ăsta? Pe aici vor veni camerele. Asta e mina în care... Na, nu e altă mină. Pe aici o să fie... Ok, acesta a fost clipul. Eu sunt full iron în primul episod. În 30 de minute a fost... Bă, noi am făcut un speedrun sau ce? Da. Că eu deja sunt full fier. Tu! Cu full altăme. Mai am nevoie de o sapă, dar nu. Bun, și episodul de azi. Pa, odată. Pa!